Mulțumesc! Ne-a dat Ana. Așa? În care se vede muzeul Palatul Suțu cu unul dintre camioane arzând și am pus-o în cinstea gazdei noastre, domnul director Adrian Majoru, căruia îi mulțumim foarte mult pentru găzduirea acestei expoziții. Și îi mai luăm alături de noi pe doamna Tomnița Florescu, care a fost sufletul Institutului de Arhitectură în acei ani și în special în timpul pieței universității. Fără dânsa, vă mărturisesc acum un secret, nu am fi reușit să ne facem baza la etajul 4 al arhitecturii cu fața spre piață, de unde s-a desfășurat, dacă vă aduceți aminte sau puteți să vedeți în fotografii, toată scena noastră de mezamplasul nostru, de sloganul, și chiar de acolo putem spune că a fost prima televiziune liberă din România, pentru că acolo, pe un ecran instalat ad hoc, am reușit să difuzăm celebra casetă din interiorul Comitetului Central, când agentul GRU Nicolae Militaru spune către grupul adunat, dacă vă aduceți aminte, Silviu Brucan, Ion Iliescu, Petre Roman, că Frontul Salvării Naționale se înțează de 6 luni de zile. Mă iertați, se face... În fine, sunt multe de spus. Mineriada de astăzi se pare că s-a mutat în Statele Unite zilele acestea. Mineriada de ieri de la noi s-a mutat astăzi în Statele Unite. Din solidaritate pentru poporul american am pus această șapcă și pentru că în album aveam o altă șapcă pe care scria Golan. Și noi știm tiparul, am observat ce s-a întâmplat la noi. După părerea mea, am convingerea că ceea ce se întâmplă acum în America, la o scară mult mai largă, evident, are aceeași sorginte ca ceea ce s-a întâmplat cu ceea ce s-a întâmplat în România, la o scară mai mică, dar care, iată, a dus până la urmă la ocuparea României de către rândul 2 de agenți sovietici, care din neam în neam conduc până astăzi, din nefericire. Fără să mai spun nimic pe teme politice, o să dau cuvântul domnului Eugen Negrea, care este președintele Asociației Artiștilor Fotografi din România și care împreună cu Uniunea Ziariștilor Fotografi din România și Institutul Național pentru Studiul Totalitarismului al Academiei Române sunt coorganizatorii acestei expoziții. Vă rog! Bună ziua! Mulțumesc foarte mult pentru invitație, în primul rând. Mi-e foarte greu să vorbesc despre un eveniment care pe mine m-a marcat. De ce? Deoarece acum 30 de ani eram proaspăt ziarist, eram angajat de 2 luni de zile într-o redacție aici pe calea Victoriei 39 și am văzut tot ce s-a întâmplat atunci. Din păcate, de atunci s-a întors lucrurile și nu s-a mai întâmplat nimic de atunci. Dar nu vreau să intru în zona politicului, vreau să intru doar în zona fotografiei. Fotografiile aceasta sunt dovadă și ne obligă să nu uităm un moment foarte important din istoria recentă a României. Sunt un document cu atât mai valoros pentru că printre autorilor se află Nick Hanu. Nick Hanu, care îmi face o mare emoție să mă aflu lângă dânsul,
Nic Hanu, artist al Federației Internaționale de Artă Fotografică, președinte al Asociației Artiștilor Fotografi din România, autor a numeroase cărți despre fotografie și un nume care va rămâne permanent în istoria fotografiei românești. Mintire pe care nu o vom uita niciodată. Felicitări autorilor, mulțumesc organizatorilor, felicitări! Vă mulțumesc! Avem onoarea să-l avem alături de noi pe domnul profesor Nicolae Constantinescu, renumit chirurg, dânsul a fost de gardă la două evenimente istorice ale României sângeroase, este vorba de evenimentele din decembrie 1989, dar și în iunie 1990. O avem de asemenea alături de noi pe doamna Tomnița, am menționat-o, și pe domnul Corneliu Vlad, care era ziarist la România Liberă atunci, a întâmpinat minerii, și o să-i rugăm și pe unii dintre organizatorii pieței universității, care sunt pe acolo pe undeva, să vorbească la un moment dat. Doamna Tomnița, vă rog, aveți cuvântul. Bună seara! Suntem... Suntem puțin, dar puternici. Știți ce se întâmplă? Ca și la Revoluție, tot acolo, în față la Societe General, domnul doctor Nae Constantinescu a îngrijit primii împușcați în noaptea de 21. Sigur că am fost la toate manifestările contra. Așa. Pe urmă a urmat piața universității, deci am trăit acele luni de zile cât o viață. Deci fiecare avem poveștile noastre. Și ultima poveste, sigur, este cea a mineriadei, acea oroare care s-a întâmplat. Trebuie să vă spun că eram tânăr asistent la arhitectură și am un student din anul întâi, Marius, bătut măr până la sânge. Marius, vine o să te vadă luna. Era jumătate cât e acum. Nu mai are urme. Nu mai are urme. Deci am trăit la 90 de grade, 100 de grade, dar văd ce a rămas. Asta mă întristează cel mai tare. Nu ne-a reușit. Și ca să fie o notă, trebuie să vă povestesc că la un moment dat, în anii 91, se filma la noi în facultate Revoluția Română. Și unul din colegii mei stătea rezemat de un stâlp și îl întreb, ce faci, ticule, aici? Zice, vreau să văd dacă de data asta ne iese. Nu ne-a ieșit. Așa. Nu ne-a ieșit. Nu, Ticu Burcă, fiul generalului Burcă, așa. Și mineriada. Îmi pare rău că lipsește domnul profesor Marius Migelski, cu care timp de 8 luni de zile am încercat să facem dosarul de dare în judecată a minerilor, l-am făcut. Ne-au intervievat de zeci de ori și rezultatul se vede. Nimeni nu știe nimic, nimeni. Trebuie să vă spun că mă gândesc și acum la portarul nostru, Nea Ilie, care a murit după ce l-au călcat în picioare milițienii de la Eforie, Marian Munteanu, care era bătut măr, ca și, de altfel, și Bogdan, fratele lui. Și Alexandru Baboș de la da, arhitectură. Și Alexandru Baboș, dar Bogdan Barem avea toracele străpuns de acele bâte până cu pleură cu tot. Și studenții mei, două fete care nu mai aveau dinți în gură pentru că tot milițienii le-au luat cu mașina și cu patul puștii le-au aranjat. Și uite așa,
Cam așa s-a întâmplat. După aceea, știți și dumneavoastră, sunt amintiri dure. Oamenii, sigur că iertăm, n-ai ce să mai spui după atâți ani, dar rămânem cu regretul că n-am reușit punctul 8 de la Timișoara. Rămânem cu regretul acelei televiziuni libere, care sigur că până la urmă s-a întâmplat, SOTI, și rămânem cu regrete, rămânem și cu bucuria că suntem sănătoși, suntem aici și lupta continuă. Luptă pentru că eu sunt sigură că noi avem idealuri și sunt sigură că fiecare își duce mai departe viața așa cum a găsit de cuvință. Și vorbeam cu domnul profesor Nae Constantinescu, îl întreb ce faci, zice bine, sunt la al patrulea volum de chirurgie, anatomie chirurgicală. Eu, așa, în poziția de viceprimar, că sunt acum, aș putea să spun că am ajuns conform principiului lui Peter la gradul maxim de incompetență. Asta este, n-a fost nevoie de mine, nu este nevoie de mine. Mă întorc cu cea mai mare bucurie la catedră și la meseria pe care o iubesc. Pentru că sunt oameni care au nevoie de mine. Vă mulțumesc mult, vă doresc toate cele bune și dacă cineva mai dorește să-și amintească de acele clipe... Domnul profesor, cu toții cei aici prezenți sunt sigur știm multe despre ce s-au întâmplat. De camele. Da, să vă plăsesc. Da. Vreau să mai spun două cuvinte. Cu greviștii foamei am stat chiar 3 medici. Greviștii foamei au stat de 3 medici. Păi astea, Camelia Doru, Dragoș Nicolescu și domnul psiholog Alexei Florescu, fostul meu soț, care nu mai este, da, ai fost. În ciuda celor pe care noi, cei prezenți aici, le știm despre aceste evenimente, se pare că singurii care nu știu nimic din România despre ce s-a întâmplat în 13-15 iunie 1990 sunt procurorii noștri dragi, care de 30 de ani anchetează acest dosar, mai mult prin septare. Domnul profesor Constantinescu a inițiat mai multe demersuri și este martor în marele proces, în dosar al Mineriadei, și o să rugăm să ne spună ce a văzut dânsul, ce a trăit în acea noapte. Întâmplarea face ca unul dintre cei care au murit atunci, care a fost căzut în brațele mele și ale fratelui meu la Romartă, împușcat în zona capului, să fie ajuns ulterior pe maza de operație la domnul profesor, care a încercat să-l salveze. Vă rugăm să ne spuneți ce ați trăit în acele zile și ce s-a întâmplat ulterior până astăzi cu demersul în justiție. În mod cu totul împotriva rigurilor, eu nu vă voi vorbi despre ce s-a întâmplat în poziție de chirurg. Vă voi vorbi în poziție de spectator. Vă rog foarte mult să vă întoarceți tot cu 180 grade și să-mi spuneți ce vedeți acolo. Ei, vreau să vă spun că de acolo, de la Spitalul Colțea, am văzut tot ce s-a întâmplat aici, ca de la balconul 3 al unui teatru. Totul. Începând cu ziua de 21, la ora 20:30, când în fața bisericii am văzut un rând de oameni venind spre piața universității și scandând jos Ceaușescu. Mi s-a tăiat picioarele. 21 decembrie, să spui jos Ceaușescu. Și la trei picioarele mă gândeam ce o să li se întâmple oamenilor ăla, că da. Și am văzut după aia ce li s-a întâmplat. Fiindcă din
21 decembrie, ora 17:30, și până în 24 decembrie, ora 10 dimineața, am fost obligat să cocăriți în continuu, o să vă cruciți. Da, am mâncat câteva sandwich-uri. Câteva sandwich-uri cu brânză pe la mea și am băut câteva litri de apă. S-am oprat 22 dinți. La unul dintre ei, care avea 15 ani, o să vă spun că aveam atunci 53 de ani, că mi-a dat lacrimile. Să vezi un copil împușcat. Ce minte, ce inimă, ce conștiință, cum poți să faci așa ceva? Păi, eu tot rămân. În după amiaza zilei de 22 decembrie, între două operații, m-a chemat un student, domnul profesor, domnul doctor, nu eram profesor, domnul doctor, veniți în salonul cu tare, că avem un spectacol ieșit în comun. Și am văzut două fete care nu mai aveau față. Deci nu mai aveau față. Toată fața lor era carne, echimoze, ochii de-abia se vedeau, fusese luate din mijlocul pieței de doi indivizi care nu erau militari, ca să fim clar. Nu erau militari, erau civili. Și duși pe strada din fața lui Dallas, culcate cu fața pe caldarâm, cu corpul pe caldarâm, cu fața pe trotuar, și au venit niște milițieni și le-au lovit cu cizmele în ceapă. Ca cu un ciocan, cu cizme, până când s-a transformat într-o masă. Ce inimă! În 15 iunie a venit un bătrân, spectacol grotesc. Îi corgea ochiul stâng pe braț. Ce-ai pățit? Păi am văzut niște mineri care călcau în picioare o femeie în piața Rosetti și mi-a spus, bă, sunt nebun, și a venit unul și mi-a băgat o bâtă în ochi. Nu poți să lași asemenea lucruri și asemenea fapte în grija istoriei. Așa cum a zis cineva, lăsați-le în grija istoriei. Nu. Astea sunt fapte penale. N-au alt cuvânt. Și atunci, să nu se supere gazda. Dar problema pentru care eu sunt aici nu e ca să vă spun ce s-a întâmplat la Revoluție și la Mineriade. E ca să arunc chiar în eter această întrebare. Cine îl apără în țara asta pe Ion Iliescu? Asta e problema mea. Fiindcă în momentul în care Iliescu va fi acuzat oficial, deci nu mă interesează, face, nu face închisoare, acuzat oficial, un întreg eșafodaj se va prăbuși. Un întreg eșafodaj, care în momentul de față îl ține în spate. Când eșafodajul ăsta intră și aia cu pensii speciale, intră și magistrații cu pensii nesimțite, că alt cuvânt n-am cum să-i dau, și modul în care, doamnelor și domnilor, fiind în Franța, la un congres la Paris, un profesor care m-a simpatizat și am impresia că simpatiza și România, m-a întrebat, Nicolae, la voi în țară nu se face facultate de drept? Păi cum întreb chestia asta? Păi zis că există facultate. Păi dacă există facultate de drept, de ce nu se merge în continuare
pe oamenii care au greșit, care pot să fie supuși legilor penale. Ce se întâmplă? Cine oprește pe ea ca să... Da, am dat din colț în colț. Deci, astăzi, 13 iunie 2020, mă întreb ce se întâmplă cu justiția română. Dosarul Mineriadei și dosarul Revoluției, o nouă amânare, o nouă amânare. Ce face justiția asta română? Cui servește justiția română? E o întâmplare faptul că în urmă cu ceva timp, numai cu câteva luni, o cohortă de magistrați români s-a dus ca să învețe noile reguli judecătorești la Moscova. E o întâmplare și lucrul ăsta noi nu-l știm. Am aflat cu totul întâmplător. Păi cum să înveți la Moscova? Să aplică dreptul în Uniunea Sovietică așa cum trebuie? Păi cum să înveți acolo? Acolo nu poți să înveți decât un singur lucru. Cum să fentezi, cum să driblezi, cum să ieși cu fața curată. Sunt în total abstracție de ce zic oamenii în legătură cu justiția. Justiția este, după părerea mea, pentru un moment de cumpănă, blamată, lumea nu are încredere în ea, cumpărabilă. De cei care ar trebui să lupte cu corupția, ei sunt cumpărabili. De-aia s-au repezit în halul în care s-au repezit pe Codruța. Fiindcă până la urmă Codruța ajungea și la magistrații care iau plicul în buzunar și dau altă sentință. Un singur om. Acum 10 ani, la o conferință care a avut loc la Academia Română, Paul Florea, poate că ați auzit de el, în public a zis: cer iertare poporului român pentru modul inadmisibil în care oamenii de justiție au aplicat legea până în 1989. Cer iertare poporului român. Ori, iată că aceiași oameni au continuat și astăzi. Azi dimineață am depus o coroană de flori la crucea unde-i patrucă și a depus și primul ministru Ludovic Orban. Primul ministru a ținut un speech acolo, după aia a fost invitat de rector la universitate, a ținut mai multe speech-uri și la universitate. Mi-au reținut urechile două lucruri. Cu actualii procurori nu se pot definitiva dosarele Revoluției și Mineriadei. Trebuie făcută curățenie în lumea procurorilor, adică trebuie puși oameni competenți. Și a doua, indignat de niște hotărâri ale doamnei Weber, a zis: doamna Weber a încetat să mai fie avocatul poporului, a devenit dușmanul poporului. Ascultat de mine, cu urechile mele, azi dimineață nu vă transmit de la altul. Evident că lucrurile stau la mâna justiției. Și noi de fapt suntem la mâna justiției. Noi de fapt suntem la mâna procurorilor care se instrumenteze și a judecătorilor. Noi chirurgii, în 1992, am înaintat o plângere, 33 de chirurgi, am înaintat o plângere procuraturii militare în care am spus: domnule, suntem martori a unor cazuri de tentativă de omucidere pe care le-am scăpat și a unora care au murit. Duceți procesul juridic până la capăt. Așa cum mi s-a răspuns dumneavoastră, așa mi s-a răspuns și mie. N-am primit nimica. Nu putem să lăsăm lucrurile astea să treneze sau la voia mișcării spontane.
mișcarea spontană niciodată în România nu o să-i facă pe procurori să-și facă treaba. Atâta timp cât au lefurile care nu mai sunt miile cu o cifră, ci miile sunt cu două cifre. Ca și pensiile. Evident că au avantaje. Deci, domnilor, dragi cetățeni ai municipiului București, dacă e ceva la care m-aș mai angaja, deși v-am spus timpul meu este fantastic de drămuit, ar fi o presiune pusă pe corpul de judecători ca să-și facă meseria. Cu toate riscurile, cu toate dificultățile, corpul de judecători trebuie să-și facă meseria. Deja am intrat în istorie ca fiind țara cu cele mai multe cazuri de omucidere fără autopsie. Nu s-a făcut nicio autopsie la medicul. Cum poți să nu faci autopsie la un caz de omucidere? N-am făcut. Nu se poate, că i s-a dat ordin de către procurorul general. Putea să-ți dea ordin și papa de la Roma. Dar tu ești directorul Institutului de Medicină Legală și știi că ai o obligație la un caz de omucidere să-i faci autopsia și să stabilești ce lesiune au dus la moarte. Că n-a dus la moarte orificiul de aici sau orificiul de aici. Atâta s-a consemnat pe fișa de deces. Orificiul de unde ai intrat glonță? Unde ai știut, dacă ai știut că la unii a rămas în ei. Astea sunt lucruri de specialitate care trebuie să fie rezolvate de specialiști. Când am făcut plângerea către Procuratura Militară, m-am dus după 7 luni să văd ce s-a întâmplat cu ea în 1992. M-a primit un colonel foarte amabil, mi-a arătat hârtia, avea o rezoluție sus, o rezoluție sus, o rezoluție sus, o rezoluție. Nu mă interesează rezoluție, mă interesează ce ați făcut, practic, ce ați făcut. Păi cum adică ce am făcut? Păi trebuia să faceți expertiza balistică, în primul rând, trebuia să hotărâți cine a dat ordinul militarului care a tras. Aveți! Hai dumneavoastră, crezi că treaba asta e așa simplă? M-am enervat. Și am spus, domnul colonel, care-i momentul operator într-o peritonită apendiculară? Ce mă, ce mă întreb pe mine chestia asta? O să-i chestia chirurgie. Păi ce mă întreb pe mine cum să faci o expertiză balistică? Ce mă iei drept un castravete, așa? A văzut că m-am enervat. M-a luat pe polul de acolo de la procuratoria militară. Răspunsul lui, domnul doctor, am familie, am copii. Vă mulțumesc! O să rugăm pe domnul Corneliu Vlad să ne povestească cum a fost cu minerii la România Liberă. Veniți, vă rog, aici. Și de fapt, România Liberă, dacă nu știți, în vremea aceea era chiar ziarul standard al pieței universității. Trebuie să spunem asta, apărea într-un 1.000.000 de exemplare și se vindea și erau cerințe mai mari, se arunca din tren, mi-aduc aminte, era o frenezie. Vă rog, domnul Vlad. Înainte de a vorbi despre tema acestei întâlniri, mă gândesc la ceva la care cred că și noi să vă gândiți cu toții. La mine este pentru prima oară după câteva luni de zile, când ies eu în lume, mă întâlnesc cu alții și pot să comunic împreună cu semenii mei, nestingherit, fără mască, cu distanțarea socială cuvincioasă. Fizică. Și ăsta e un lucru bun. Pentru că dacă astăzi ne reamintim de mineriadă și de mineriade, iar mineriadele au tăiat rația de libertate a românilor, am putea spune, care a început în decembrie 89, ne aflăm, nu numai noi aici, deci eu nu fac politică, acum să știți, eu spun ceea ce scrie toată presa internațională
și ceea ce avertizează și oamenii politici și nu numai ei, de pretutindeni. Acest COVID este perfid nu numai din punct de vedere sanitar, medical, morbiditar și așa mai tar, și mortal. Acest COVID este foarte periculos și pentru faptul că servește ca pretext pentru limitarea sau pentru suprimarea și faptul că atunci s-a pierdut, s-a amputat foarte mult din drepturile noastre, din libertățile noastre și această amputare există până azi. Până în iunie 90, am avut pentru prima oară în peste 50 de ani de gazetărie senzația că timp de câteva luni am scris exact ceea ce am vrut eu și cum am vrut eu. Nici înainte de asta, nici după asta nu s-a mai întâmplat așa ceva. Aș vrea să revenim la același timp. Și acum, cum a fost la România Liberă. Acum când îmi readuc aminte, mă gândesc ce spunea Andy Warhol, că fiecare dintre noi are în viața lui cel puțin un sfert de oră de celebritate. Eu am avut celebritatea atunci în mine 90, pentru că am avut curajul sau, cum să spune, impulsul sau isteria nebunească de a mă duce în redacție exact atunci când erau acolo minerii. Fusese în dimineața la chiar, până la 9:30, 10, așa, mi-a spus oamenii, domnule, nu te duc acolo că sunt mineri. Era în corpul din stânga albă, ca să-i scântei cum te uiți. Sunt mineri acolo cu pătraie, cu sârme, cu gheoage, cu ciomege, cu aparate, cu obiecte lungi și contundente. Și eu m-am dus totuși mai departe, portărița mi-a zis și ea, domnule, îmi duceți că vă omoară ăștia. Atunci am stat, m-am dus pe o pașă cam pe lângă Lenin și când veneau cei de la noi de la redacție, îi trimiteam acasă. Avem la un moment dat și Mihai Creangă, care era redactor șef, ne-a sfătuit și am zis, nu, astăzi nu vrem drum la iar, pentru că înainte de a ajunge acolo, bine, primii care vin la serviciu sunt cei de la TESA, mai ales la unde. Venise secretară și încă câțiva, cu vârstul urcaseră minerii la 4, au intrat în birou conducerii ziarului, acolo era în antecameră numai secretară, au dat tot cu capul de birou, au răvășit hârțile, până la urmă au plecat. Dar au plecat din birou, dar au rămas pe scări de la etajul 4 până la parter și ei s-au mutat la câteva etaje interioare într-o sală de ședință. Noi ne-am strâns conducerea ziarului, eram 7-5, la unul dintre noi acasă și ne-am hotărât ce să facem. Și a trebuit să trimitem pe cineva acolo ca să vorbească cu ei. După ce ducem telefoane și la procurorul general și la primul ministru și la toată lumea ce ne plângem. La lumea să meargă, m-am dus eu acolo. M-am așezat la birou meu, nu era nimeni, era pustiu pe holul României Libere, însă minerii erau pe fiecare dreapta de la parter până la etajul 4, așa înșiriți pe scări cu obiectele respective în mână. Și stau câteva 10 minute și vine la un moment dat un ofițer din armata română, s-a și prezentat cu minicios, se chema Marincaș, Maior Marincaș, domnul Vlad, șeful minerilor, vă invită la, nu știu ce etaj, la 2 sau 3, așa. Păi să venim în birou aici să vorbim. Nu, ce, că mai bine să mergeți acolo, ce. Că mai sunt și după la editura Scânteia, mai e și mai lumea și după tipografie și ziariști.
e mai bine să pleci. Am mers pe la acolo, era o masă lungă așa și sala era plină de oameni. Și în față era unul care nu prea era miner în afară de cască. Restul avea o cămașă albă, un costum și avea o portavoce albă în mână. Uita la masă, la mijlocul mesii. Și a făcut loc acolo el. A început să răspuiască ziarul să vină. Era ziar format mare de la format Pravda. Și la un moment dat pune mâna, o mână grea așa, că trântește pe masă peste lege. Din acest moment, ziarul negru nu mai apare. Păi zic, de ce nu mai apare? Pentru că hotărăsc eu. Dar cine e dumneata? Și atunci omul ăsta a făcut o greșeală care l-a costat și viața acum la urmă. Și a dat numele de la Cămărășescu mă cheamă. Nu mai am aflat cine e Cămărășescu. Cămărășescu fusese ofițerul de contrainformații de la centrala țării, care în calea Victoriei. Ce dragul și-o fi dat numele? A fost târât până, după aia, până justiție, ani de zile, și acum, acum câteva ore, tot în Bușgăin, până pe Buglă, am văzut că a murit săracul acolo, de curând. Bineînțeles, având în continuare procesul la care m-am dus și eu, singur proces la care am fost toată viața, dar mi-a ajuns mai mult decât o suită de proces. Și zic, păi, cine te-a împuternicit pe dumneavoastră să fii șeful minerilor? Că, ascultă, domnule, ce, să nu ne crezi pe noi minerii proști. Nu, din potriva, minerii nu cred că sunt deloc proști, dar dumneavoastră nu prea se vine la mine. În sfârșit, am mai discutat acolo părepriși mai puțin contundente și în cele din urmă a zis, bun, noi ne retragem, stăm în fața clădirii Casei Scânteie și vedem ce urmează. Au stat cât au stat, după aia au plecat la lumea și de treaba este că două zile minerii n-au vrut să, tipografii noștri n-au mai vrut să mai publice ziarul. Le era frică, pentru că spusese Cămărășescu că dacă apare ziarul, tipografii vor fi prin care făcut. Și atunci am hotărât noi să mergem cât aici la guvern și acolo se cerem de la Petre Roman o asigurare că nu se întâmplă nimica în tipografie și în redacție dacă apare ziarul. Petre Roman cetă, nu pot să vin acolo, mi-a dat o înregistrare pe un reportafon, am venit, ne-am dus în tipografie, l-am pus în el și așa am apărut. Iată, deci că, de ce vreau să spun? Vreau să spun că în această picăturică din minerală în care n-a curs sânge, a fost câteva cucuie ale bietei secretare, și niște hârtii răvășite sau rupte în România. Dar în această picăturică de mineriadă la care am dat parte, mi-am dat seama de trei lucruri. Unu, că armata era nu cu noi, ci cu ei, cu minerii, sau deja pe mineri, că securiștii îi dirijau și pe mineri, și încă un fapt foarte interesant, că după ce a plecat Cămărășescu cu ăștia pe iarbă și cu minerii, m-am dus în redacție iară și peste vreo 10 minute cine vine, domnul ambasador Cohen Sturck, ambasador Olandei la București, care a fost cel mai activ ambasador occidental în timpul lui Ceaușescu, în timpul Revoluției și în perioada post-revoluției, era un tip de o energie și de o ubicuitate cu tot deosebit.
am simțit la un dat așa, pași pe coridor, cine poate să fie temerarul ăsta care vine? E, ambasadorul ăla. Deci, și străinii, ca să nu le zic mai pe nume, se interesau de ceea ce a însemnat evoluția tumultoasă a României din 89-90. Deci mă bucur foarte mult că ne vedem în acest cadru și aș vrea să omagez în toată temeritatea celor care au făcut această manifestare. În mod deosebit domnului director majorul și dumneavoastră pentru faptul că sunteți aici. Vă mulțumim, domnul Vlad. Vă rog. Da, îmi cer scuze, vreau să amintesc pe cineva. Domnul inginer Mănucu era la director la CF. Deci a venit prima tranșă chemată de domnul Iliescu, dar trebuiau să mai vină încă vreo 30 de garnituri de tren pe care domnul Mănucu le-a oprit. Vă mulțumim foarte mult. Aș vrea să-l amintesc și pe Pascal Ilie Virgil, care este și el o victimă a actualei mineriade, celălalt coleg al nostru fotograf, care a decis să părăsească țara, considerând că acum se practică o mineriadă psihologică la nivel național. Iată că după 30 de ani, deși atunci a fost pe baricade alături de noi, nu a mai suportat ce se întâmplă și în prezent nu este lângă noi, dar este cu fotografiile și cu gândul alături de noi. Domnul Nic Hanu este o comoară vie, pot să spun, și are o arhivă de aur pe care mă bucur că am avut șansa să o descoper. Dânsul a realizat și în decembrie o expoziție minunată despre ce s-a întâmplat, evenimentele din decembrie 1989 la Academia Română. Din păcate a fost o expoziție foarte scurtă pentru că am fost ușuit de acolo, de, pot să spun asta, o spun ca ziarist, de către cei care erau la putere în 90 și acum sunt la putere în Academie. În fine, dânsul ne-a bucurat cu publicarea unor fotografii în premieră națională. Le-a ținut bine de tot în sertar și le-a reprodus acum într-o tehnică specială, practic, dânsul, ca să poată să ne printeze aceste fotografii, a refotografiat negativele cu un sistem conceput chiar de dânsul pentru a le trece din formatul film în formatul digital. De asemenea, un prieten foarte bun din Germania, Florin Roștariu, cunoscut pentru colorizările pe care le face, ne-a ajutat pe noi ceilalți cu îmbunătățirea calitativă a printurilor, mărind pixelii într-un program numai de el cunoscut. O să-i dau cuvântul domnului Nic Hanu să ne spună despre comorile dânsului din calculator. Da, vă mulțumesc frumos! Și mă întreb după atâtea elogii dacă mă mai primește familia acasă, seara. Ca să nu mai spun că și cum o să dorm, nu știu dacă o să fie ceva comod. Aș vrea să spun doar că am trimis e-mail-uri de invitații și am specificat că deschiderea va avea loc în curtea muzeului. Ceea ce n-am spus și vă spun acum este că expoziția e în stradă, așa că am să vă rog să poftiți în stradă să vedeți expoziția. Mulțumesc frumos! Noi vă mulțumim. Înainte de a merge în stradă, însă o să dăm cuvântul celor care au fost în stradă atunci, pentru 52 de zile. L-am văzut pe Titi Amzar, cel care a conceput celebrul slogan Dreptate, ochii plânși, cer să te vadă. Și o să-i dau cuvântul lui George Roncea, fratele meu, apare în câteva fotografii aici, că l-are pe arhitectură și pe universitate. Elena! Elena! Ilia! Ușoară fetea lume! Da, ai. Elena este... apare și într-o fotografie, cea din grupul Independent pentru Democrație. Silvia a fost secretara noastră la Ligă. Era și la Politehnică, eu organizam marșul alb. Ea este organizatoarea marșului alb, care a adus 100.000 de români pe străzi în către eliberarea lui Marian Munteanu. Mai mult,
Când Petre Roman a venit în facultate, era plin de sânge, Silvia a fost singura care a avut curaj să-i spună... Vorbeam cu Silvia. Dar să vă spun ce a făcut. Era mai pitic, așa? Petre Roman a venit cu tot felul de ziariști și așa mai departe și a pretins că sângele de pereți e boxa roșie. Mai sus microfon. Singura persoană care a intervenit a fost Silvia, care a făcut... Micimos. Ordinar, ceea ce știm că este. De la GIT, Elena. GIT a fost unul dintre organizațiile cheie din piață, pe lângă Liga Studenților. Ei au documentat că erau mediciniști mulți, peste 180 de victime, morți în spitale, în registre, au fost introduși în dosar, procurorii au șters din dosar. Fără fete ca Elena... Mariana, unde e Mariana? Mariana, altă doctoriță faimoasă acum. Doamne. Nici organizație vreodată nu a funcționat fără fete. Noi băieții eram de repezei golani, eram pe acoperișuri, fetele făceau treaba, în fine, tot ce fac fetele. De la lozinci, la texte, la muncă, la tras videouri, nu mai spune curățenie și toate astea. Vreo 50 ceva de zile, mai nimeni n-a dormit. Etajul 4 al arhitecturii și etajul 2 și la el la ligă a fost permanent ocupat. Profesorii, o parte dintre ei au fost alături de noi. O altă parte, sunt și acum la putere alături de gașca asta criminală. Domnul profesor Mae Constantinescu, care se odihnește acolo, cu dânsul o poveste absolut fabuloasă. În această zi, în noaptea, cam la 3 și un sfert, eram cu fratele meu la blocul Marta, un tânăr de vreo 20 ceva de ani, m-a aflat după 9 ani cine era, Dragoș Drumea, a fost împușcat în gât și au dilat. Deci domnul Mae Constantinescu, după aia, la spital, a verificat în termeni tehnici, chirurgicali, dilacerare craniană, adică mai precis se exploda creierul. Acel băiat, Dragoș Drumea, a fost trecut de către organe de miliție ca fiind înjunghiat de țigani, o victimă fără niciun fel de legătură cu adevărul. S-a întâmplat ca domnul Constantinescu să ajungă consilier prezidențial, să citească în ziarul Ziua povestea mortului meu, să recunoască, m-a chemat la Cotroceni, a chemat pe cei de la criminalist de la miliție să le arate că el, ca chirurg, l-a operat pe acel băiat și că a fost în pușcătură, rană de glonț și moarte prin dilacerare craniană, nu prin înjunghiere. Astfel, unul dintre cei care au fost omorâți, măcar familia a putut să afle până la urmă, să fie introdus în dosar ca fiind ucis prin împușcare de către gloanțele glorioase armate române sau în fine cele mai trase. Și eu și fratele în acele câteva zile, până ne-au prins și ne-au căpăcit, am fost urmăriți de diferite băieți care trăgeau destul de bine. Eu am înregistrat 18 victime prin împușcare, Victor 14. Morții au fost mult mai mulți. Din dosar, toată bucata cu morții a fost ștearsă, de asemenea bucata cu procurorii care au fost direct implicați, inclusiv, dacă nu știați, Monica Macovei, care a fost de inspector. A fost la Măgurele, unde erau violate femei, călcați în picioare oamenii, nu mai spun ce se mai întâmplă acolo. Ea a semnat în raportul pe care l-a înaintat ca procuror, inspector, totul e în regulă, nu a văzut nimic ca nasol. Ok, anii au trecut, Monica Macovei ajunge ministrul justiției, îl numește pe Dan Voinea, șef la parchetul militar. Dan Voinea este un pseudo-general, l-a văzut la Revoluția, a dus de Iliescu la așa de sub proces. El este cel care, vreme de 17 ani, a mătrășit și dosarele, a amestecat, a schimbat încadrările, a avut tot ce a putut ca Iliescu să scape. Situația dosarului, pe care o cunosc foarte bine, acum este în felul următor. Sunt 83.000 de pagini, vreo 2 de metri lineari, nu mai știu câte cutii, care urmează în câteva luni să fie topite conform legii, deoarece un tânăr judecător, epure, numele său se rămân cartea de aur a jegului românesc, a anulat întregul dosar, deși nu are competență, deși am mers la CSM, am făcut toate demersurile posibile, foarte pe scurt, el fiind judecător de cameră preliminară, adică nu avea niciun drept asupra dosarului în realitate, a ras întregul dosar. Ce speră ei să facă în felul ăsta? Ăsta a fost implicat în cazul Dragnea, cu Bomponica, în fine. Trecem peste micii amănunte. Acest tânăr judecător, de nu doar procurorii, acest tânăr judecător a obliterat întregul dosar, munca pe care și eu și fratele meu și mulți alți ziariști și mulți alți colegi și Viorel Ene de la AVMR și Elena și toată munca noastră a fost aruncată la gunoi de acest tânăr judecător care trebuie pomenit și trebuie să nu fie uitat niciodată. Domnul judecător, epure. Evident, vom încerca și alte scheme juridice. Un lucru este clar, că întreba domnul profesor Mae Constantinescu, cine îl mai susține pe Ion Iliescu? Păi, cum cine îl susține? Odată, președintele Emil Constantinescu s-a jurat, la noi în facultate a venit, s-a jurat pe mormântul tatălui său că el va duce dosarul până la capăt. Jurământul s-a încheiat. Vine Băsescu, în primul său mandat. S-a jurat că dosarul Neriade va fi și că toți vor fi jurământul fix. Vine Iohannis,
facem frumos de tot. În timpul Iohannis, acești procurori sunt cei care au rupt dosarele în bucăți. Tot în timpul Iohannis, Iliescu nu a mai ajuns să fie pe instanță, el este inculpat, reține, nu este învinuit, e inculpat. Și el și mai mulți. Cu toate astea încă scapă prin, hai să spunem, artificii procedurale. Cu toții știm cine numește judecătorii și cine numește procurorii, pe ce fel de principii. În acest regim despre care este vorba, eu de exemplu am primit ieri, da, ieri trebuia să fiu, m-a invitat la miliția Bragadiru, mi s-a deschis dosar penal pentru că am comentat pe Facebook. Înainte Facebook era zidul facultății. Deci primul om, cum era oracol când eram mici, a fost zidul facultății. Ce am scris noi acolo esențial și ce a enervat pe ăștia foarte tare. Iliescu KGB, FSD, Moscova. Asta era secretul lor care trebuia să fie aflat. Acele imagini pe care le-am pus în piața universității, pe care românii l-au văzut pe 18-20 de ani cel puțin pe televiziuni, erau imagini cu Constituirea Frontului Salvării Naționale, cu generalul Militaru, cu KGB-ul. Acele casete, eu le-am difuzat. Eu eram cu partea video, pentru că erau cu tot ce înseamnă agitație vizuală, băieții de la balcon, cei de la Liga Studenților, pe care Mihai Gheorghiu a plecat, erau cu ceea ce se numește expandarea mesajului pe întregul spațiu. Ce s-a întâmplat cu acele imagini? Au stat ascunse 18 ani de zile. Dar abia după 18 ani de zile, prin 2000, nu știu cât, a nu știu care televiziune, cineva a dat acele imagini care erau în premieră, date acolo pentru cei care vedeau. În piață au venit în medie, făcusem un caroiaș de sud, de pe facultate, între 30 și 70.000 de oameni, per total, hai să zicem, vreo 100.000 de oameni, bucureșteni în majoritate. Dar ce nu știe lumea, e că noi cu niște videouri care costau foarte mult pe vremea, ne-au făcut cadou, efectiv, niște oameni, am tras sute de casete care au fost trimise. La Iași, la Craiova, la Craiova s-a lăsat cu înjunghiere, la Iași s-a lăsat cu înjunghiere. Colegii de noștri studenți au pus și niște televizoare și imaginele pe care noi le dăm, le dau și ei la Iași, la Craiova, la Timișoara. Acolo nu s-a putut ca ei și cu bătaie. Cei care au încasat-o foarte tare, Sorin Drogan, vicepreședinte la Liga Studenților, un foarte om, băiat de litere, absolut senzațional, s-a ales cu un cui de la de cale ferată, de aproape 20 de centimetri înfipt în cap, la capătul unui băț. Colegul nostru, Dragoș Pâsraru, acum este stareț la o mănăstire, a fost bătut de către colonelul Truțulescu cu o pâtă, cu cuiele întoarse în sus, peste testicule. Asta nu se numește bătaie, nu se tortură cu un scop foarte precis. Minerii la rândul lor, veniseră nu ca să ne doar tortureze, ci eventual să ne măcelărească, adică să ne mutileze, să devenim de noi recunoscuți. Portarul Nea Ilie de la facultate, ucis. Unul dintre băieții care, alături de mine și de Victor, s-a aflat la Măgurele, legat cu sârmă. Era legat cu sârmă, tot așa avea ochiul smuls, a murit după 2 ani de zile. Sunt numai mulți morți despre care lumea nu știe. Sorin Drăgan, printr-o întâmplare, a ajuns în America, a fost salvat, are o placă de metal în cap. Mai sunt și alții. Valentin Muntian, coleg cu noi. Locuiam cam în același cartier, amândoi la arte plastice, a fost lovit foarte, foarte tare în cap, a făcut un hematom, a murit după câțiva ani. Vă pot face o listă lungă de oameni care au murit ulterior, despre care lumea nu știe nimic, cei 4 morți prin împușcare, inițial erau mai puțini, sunt mai mulți, cei 18 răniți prin împușcare nu mai apar în dosar. Ceea ce vreau să spun este că aceeași gașcă care a tras și a ucis atunci este și acum la putere, asta nu înțelege lumea. Nu e vorba doar de mineri. Minerii au fost dirijați de către 2 și 1 sfert. 2 și 1 sfertul este astăzi reprezentat de DGIPI. DGIPI-ul, actorul șef al DGIPI, este băiatul unui șef de la 2 și 1 sfert. 2 și 1 sfert, pentru cine nu știe, este urmașa SMB, Securitatea Municipiului București. Securitatea Municipiului București era cea mai credibilă organizație din toată securitatea. Ea a fost înființată în ianuarie de Voican, cu semnătura lui Petre Roman și de Ionilescu, cu un singur obiectiv. Poliție politică, adică ardeți-i pe aia. Autobuzele care au fost arse în facultate, devastările de la sediul SRI, aducerea minerilor, crimele au fost executate de cadre. Cadre care acum sunt cu pensii speciale, nepoților sunt în politică, sunt toate partidele, au încasat toți banii. Adevărata violență nu a provenit de la mineri, se spune greșit mineriat. A fost o represiune care nu a început în data de 14, a început înainte. Atunci când în data de 11, Ion Iliescu a avut o ședință secretă, deși nu mai era nimic în piață, și a decretat, ăștia trebuie să fie uciși. Au scos 1000 și ceva de militari, au dus 40.000 de mineri în total și oameni ai muncii. Scopul final era ca să arate întregii românii și lumii cine este șef aici. Pe sistemul vechi bolșevic și pe sistemul vechi nazist, cu un fel de trupe de asalt îmbrăcate în negru, care urmau, minerii urmau să, Iliescu vrea să-i facă, să-i transforme într-o gardă paramilitară, care să facă ordine în țară. Pe ideea că ei venind la putere, să nu mai există nicio formă de opun, orice fel de opoziție trebuia să fie înlăturat. Asta au făcut ei, cu crime, cu moarte. Iliescu nu are pe mâini doar sângele de la Revoluție, ci sângele de la mineriadă. Nu doar că 3.000 de bucureștini au fost martelați și făcuți bucăți,
o femeie, am văzut la TVSM, culmea, nu România, deci o femeie pe treptele de la, de aici, de la Cârciuma aia de securiști, era lovită cu un târnăcop în burtă, burtă, era gravidă. Fratele lui Munteanu, Bogdan Munteanu, a fost înțepat cu târnăcopul în spate. Deci a trecut pe partea alta, a, a avut un noroc fantastic, a scăpat. Sunt mulți alți prieteni care au rămas până ziua de astăzi paradiți, rău de tot. Mulți dintre ei n-au niciun soț de îngrijire medicală, sunt cupriși în dosar, dosarul este anulat. Una peste alta, ce vreau să vă spun este că nu de mineriadă este vorba acum, ci despre o categorie de persoane care se află în continuare la putere. Acea categorie de persoane este formată din cadrele vechi securități, transformate și au schimbat numele DGPI, Rahat de Varză, Funcția Tavă, în fine, din aceeași grajcă ordinară, ei cu nepoții lor sunt cei care controlează acum România, inclusiv președintele României, care a decurat recent un turnător și un agent cunoscut din piața universității, trebuie să-i spună numele, Teodor Mărieș, pe care l-am prins în flagrant. Deci era cel care împreună cu colonelul Calapod și generalul Suceavă, era cel care turna tot ce se întâmplă în piață. Și este cel care a și determinat violentele miliției, păstrând niște corturi la mișto. E doar un singur exemplu. Când tu vezi președintele României că decorează un agent și un turnător al 2 și un sfert la Cotroceni și mai dă și o diplomă, înțelegi că România de fapt este copleșită sub greutatea acestei agenturi, agenturilor care nu este românească, Iliescu nu a venit din Călăraș sau din Giurgiu sau din Galați, a venit de la Moscova, Cagreu n-a plecat, a rămas aici și va rămâne în continuare. Degeaba ne întâlnim, facem poze, e foarte frumos, băgăm pe Facebook, Facebook-ul mie mi-a fost șters, tot datorită Facebook pe direct de opinie, acum sunt chemat cu subsemnatul la miliție, pentru că Arafat care trăiește în județul Ilfo, mare calamatul județul Ilfo, deci am dosar penal și în județul Ilfo, mai sunt județe multe în România, o să am și în satul mare, și Bacău, deci va trebui să merg în toată țara să dau cu subsemnatul unde vor ei. Nu e doar cazul meu, sunt multe alte cazuri de colegi jurnaliști care sunt puși la index complet. Noi ce putem face acum, după părerea mea, alții cât de puțin suntem, e măcar să, deci remember-ul ăsta folosește, pentru că sunt mulți prieteni care nu mai sunt în țară, cum e și Pascal, Pascal care mă știu de 40 de ani de zile, am făcut sport împreună, am lucrat în Buftea împreună, a ales să plece din țară. Din clasa mea, de la mie din clasă, din 26 câte era mai sunt 3. Cam asta este generația mea. Dintre cei care au fost în piața universității, foarte puțin au rămas. Sunt în stare bună deocamdată, dar trebuie păstrați cu grijă, pentru că trebuie păstrați cu grijă ăsta cât se mai poate. Memoria are un lor coroziv. Ne folosește memoria, fiecare picătură de memorie pe care o aducem în spațiu colectiv și o ducem mai departe, folosește măcar copiilor noștri ca să înțeleagă cu cine au de-a face. Cei care avem de-a face sunt o armată. Nu sunt niște băieți de pe stradă, nu sunt niște fraieri, nu sunt niște babagaje, sunt niște oameni foarte bine organizați, cu indicative militare. Dacă vă uitați acum la povestea cu COVID-ul, dispoziția să nu se meargă în trei, știți de unde este luată? Dintr-un organ Ministerul de Interne, 1956. Mai țineți minte când eram cu Ceaușescu. Când Ceaușescu spunea, nu au voie grupuri de străini pe stradă. Nu din motive medicale, pentru că așa au luat, au preluat planul de luptă tactic pe care l-a avut Ministerul de Interne, care a fost aplicat din 56, iată, acum de aceeași gașcă. Arafat face parte dintr-o gașcă a Ministerului de Interne și a Securității, care a fost controlată în permanență și iată că este la putere și practic controlează România. Străinul Cercem n-a fost niciodată medic, tăticul a fost medic și a intrat în facultate fără nicio legătură cu medicina. Toți cei pe care vedeți aici la putere, începând cu Caragiosul ăsta de Iohannis, profesor de fizică fără un singur elev olimpic în viață, care s-a ocupat de cu totul altă face, toți acești papagali acum sunt cei care au puterea. Ei pot fi dat jos, dar nu cred că doar dând din gură. Trebuie să facem altceva, gândiți-vă, pentru că vin alegerile acum. Alegerile de acum vor însuma pe următorii 10 ani, venirea totală a României, pentru că dacă nu mai este nimeni care să lupte cu ei, ei au înțeles că au o cale liberă ca să facă tot ce vor. Mai departe, fiecare ce poate. Bravo, John! În încheiere o să-i dăm cuvântul ziaristului Miron Manega, ziarist de clasă, purtătorul de cuvânt al Uniunii Ziariștilor Profesioniști din România și el are multe experiențe pe care le-a trăit în România recentă, vă rog. Da, le-am trăit în România, inclusiv în ziua de 14 iunie 1990, când împreună cu poetul Cezar Ivănescu și încă 4 persoane, eram pe Maghiarul 23, am fost măcelăriți aproape de mineri, nu prea erau mineri, în schimb, erau conduși de un individ îmbrăcat civil, cam de statura mea, dar ceva mai, mult mai voinic, cu un scurt, cămașă albă cu mânecă scurtă și cravată, pantaloni închiși la culoare. Nu-i lăsa să ne omoare. Eu unul am fost scos pe balcon, ținut cu capul în jos de picioare, dedesubt cu voi de mineri și niște femei de la Podgoria
care strigau, aruncați-l, aruncați-l. Era o psihoză colectivă. Nu i-am urât pe mineri, pentru că cea mai mare parte dintre ei, am apucat să observ, aveau mâinile curate și uniforme noi. Unii aveau chiar barbă, ceea ce înseamnă că fuseseră în altă misiune aici, în piața universității. În sfârșit am scăpat cu viață, pentru că cineva a spus nu-i aruncăm pentru că e prea multă lume, dar atât despre mine personal, pentru că reprezint de fapt aici Uniunea Ziariștilor Profesioniști din România, care este partener important al acestui eveniment. Aș duce discuția în altă parte, continuându-l pe George Roncea. Un popor fără identitate este ca o broască țestoasă fără carapace. O broască țestoasă fără carapace nu e altceva. Nu mai este broască țestoasă, dar nici altceva nu este, pentru că o generație nu se construiește, sau o altă identitate nu se construiește în una, două, sau trei, sau zece generații. Piața universității, fenomenul piața universității, a fost, din punctul meu de vedere, ultimul zvâcnet al identității naționale. A fost omorâtă din fașă. Mai țineți minte să fie existat de atunci încoace vreo mișcare a studenților? Deci cu asta a fost omorâtă sau a fost începutul morții a ceea ce se numește acum societatea civilă. Ceea ce este acum societatea civilă nu are nicio legătură cu ceea ce ar trebui să fie. Ar trebui să fie o societate civilă a poporului român, a țării și a statului român. Această societate civilă, în mijlocul căreia trăim și care de fapt ne asediază, nu are legătură cu ceea ce suntem sau cu cine suntem noi. Spunea George Roncea că lucrurile nu se mai pot schimba în faza în care suntem. Nu se mai pot schimba de sus în jos, pentru că România este o țară ocupată sistemic. Ocuparea României a început atunci, la 13 iunie 1990, și foarte bine că acest moment a fost imortalizat. Deviza Uniunii Ziariștilor Profesioniști din România este: împreună scriem istoria clipei. Acea clipă sublimă este de fapt începutul sfârșitului. Acest sfârșit pe care numai noi, cei trăitori, îl mai putem opri. Mai sunt destul de mulți români care chiar sunt români, mai simt și gândesc românește. Doar că nu ne cunoaștem între noi. Lipsește legătură. Lipsesc punțile. Poate reușim să le creăm, iar publicația pe care o coordonez, se numește Certitudinea, încearcă să creeze această rețea. Unii zic că ar fi reușit. Deocamdată nu este suficient, pentru că fără masă critică nimic nu se poate schimba în țara asta. Morim. Scapă cine poate. În fața lui Dumnezeu scapă cei care încearcă să facă ceva, punându-și la bătaie inclusiv viața. Vă mulțumesc! Mulțumim! Mulțumim pentru acest cuvânt de încheiere pătrunzător și o să... Vreți să mai spuneți ceva, domn profesor? O să repet îndemnul domnului Nic Hanu să ieșim în stradă, să vedem fotografii. Doamne ajută tuturor! Mulțumim!